găsit la o nouă serie pe canal. Astăzi este o serie cu wrestling. Dacă s-a încălcat mai repede. Dacă nu pot să apăsa. Mai repede. Mai repede. Nu știu ce are. Mai repede. Nu știu ce are. Nu știu, mai joacă uns. M-am jucat eu. Jocul ăsta mi-a plăcut mult. Bine, cu bătaie. Dacă nu vă place, nu vă uitați și o să încerc să fac cât mai puțin violent. Vreau să-i fac fața vânătă cu pile de sânge. Pătistă. Da. Mi-a jucat și de 100 de ori, nu mai trebuie să-mi explici. Pentru că nu mă urc pe asta. Mă râmbie să tragă. Dacă vreți să-l găsiți, pur și simplu intrați pe magazin Play sau pe magazin Play, că e gratis, și scrieți wrestling și chiar primul, cred. Din nou. Păi, ce butonă, nu pot. Deci secretul-i pe P. Asta e fac când faci așa ceva. Nu. Înțeles? Nu zici mie nu, ai înțeles? Jos! Au, cine ți-o zis? Hai să trag un pic. Hai să trag un pic, am zis! Au! Bun. Dacă câștigă, facem praf. Ok. Vezi? Ai viața lui 7 ani. Asta e trasul singur. Am un terorit că eu dorm.
Băi, am dat la o uță, mă. Și una direct la față. Așa se face. Tu e din calea mea. Că și-o pus-o. Agentura mea. Ai înțeles? Cine ți-o dă voie să vii tu mie centura mea? Așa, un moment dat, fi mai mulți și poți să mai... Tu poți să te observați acolo ea mea. Nu știu cum să fac. Tu știi. Ia, pot să bag o singură, un singur hit. Uite, a pus mă pe ea. Să nu-i joc de pus pe YouTube. Și acum, urechi că ar trebui să apară cineva. Uitați și viața are el. Iată. Să-și pe ochiul ăsta, asta că cine ești. Tu ești viața mea. Ce nu zice de aici? Că eu că vezi. Auci. Acolo, unde ai început? Jos! Nu e mai în fața mea. Ce crăcit. Din 2 puncte. N-ai spus. Ce ți-o zis? Ce se întâmplă? Scuzați. Uite, numai cu degetul mic. Uite, deci vă jur că am degetul mic pe ea. Uite, vezi, eu degetul mic și ea. Îl bat. Auci. Nu vina lui. Ups. Vai. Că mă ridic aici. Așa-i draguna. Bă, dar cine ce-o lăsat? Bă, da. Cum îndrăznești? Țup-țchi.
Ok. Cred că atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Pisicuța Gamer și ne vedem data viitoare. Pa, pa! Pa! Mergem.